Bună ziua, dragi copii! Astăzi vom începe să lecturăm o serie de scrieri care se găsesc practic în manualele de limba și literatura română. Vom începe, deci, cu niște povestioare frumoase. Prima dintre ele fiind Ali Baba și cei 40 de hoți. Deci, Ali Baba și cei 40 de hoți. În vremuri de demult, trăia într-un tărâm îndepărtat un tăietor de lemne sărac pe nume Ali Baba. Într-o zi, pe când umbla în adâncul pădurii, el zări o bandă de hoți împovărați de saci plini de bogății, adunați în fața unei stânci uriașe. "Sesam, deschide-te!" a strigat șeful hoților și, spre uimirea lui Ali Baba, stânca s-a dat la o parte, dezvăluind intrarea într-o peșteră. Hoții au dispărut înăuntru și s-au întors după o vreme fără saci. "Sesam, închide-te!" a strigat din nou șeful, iar stânca a acoperit intrarea. Ali Baba n-a uitat vorbele auzite și după plecarea hoților s-a apropiat de peșteră strigând și el: "Sesam, deschide-te!" A intrat înăuntru și a încărcat cât a putut din comoara în spatele măgarilor pe care îi avea cu el. Apoi s-a întors acasă și i-a cerut fratelui său Casim un cântar ca să vadă cât aur a adunat. Casim s-a mirat că Ali Baba devenise atât de înstărit încât avea nevoie să-și cântărească bogățiile. Așa că l-a tot întrebat cum a făcut de s-a îmbogățit. Iar Ali Baba i-a spus până la urmă, dar l-a rugat pe Casim să nu spună nimănui. Acesta însă, lacom, cum era, s-a dus la peșteră cu 10 măgari, pe care să încarce și mai multe bogății decât avea Ali Baba. Casim a intrat strigând: "Sesam, deschide-te!" și nu i-a venit să creadă cât aur și nestemate erau strânse în peșteră. A adunat cât a adunat și a umplut sacii, apoi a pregătit torțele. Dar când să iasă, ce să vezi? Uitase vorbele pe care trebuia să le spună. Așa că stânca nu s-a dat la o parte, iar Casim a rămas prizonier în peșteră. Noaptea au ajuns și hoții, care l-au găsit acolo. Între timp, nevasta lui Casim, care se îngrijorase pentru că omul nu ajunsese acasă, s-a dus să-i ceară ajutorul lui Ali Baba. Acesta a mers la peșteră să vadă ce se întâmplase. Unul dintre hoți însă l-a urmărit până în sat. Hoțul a lăsat un semn cu vopsea pe ușa casei lui Ali Baba și s-a întors să-i spună șefului ce găsise. Dar Ali Baba avea o servitoare credincioasă pe nume Marina, care a văzut semnul de pe ușă. A luat și ea vopsea și o pensulă și a făcut același semn pe ușile tuturor caselor din vecini. Acum hoții nu mai aveau de unde să știe care era casa lui Ali Baba. Hoții vroiau să-l omoare pe Ali Baba, iar planul lor era ca șeful să se îmbrace în hainele unui negustor de ulei și cei 39 de hoți să se ascundă în tot atâtea butoaie uriașe. Când a intrat șeful hoților în sat, s-a mirat tare că toate ușile erau însemnate, dar au hotărât să meargă din casă în casă, prefăcându-se că îl caută pe Casim. Ajungând la ușa lui Ali Baba, acesta l-a recunoscut și i-a făcut semn Marinei să cheme garda cetății. Apoi l-a invitat pe șeful hoților să intre în casă.
Ali Baba părea să se bucure că poate cumpăra ulei de la negustor. A pus cele 39 de butoaie într-o cameră pe care a încuiat-o. Șeful nu s-a gândit nicio clipă că Ali Baba știa cine este el de fapt. În timp ce Ali Baba și șeful hoților stăteau la masă, a sosit și garda cetății, care l-a arestat pe șef și pe cei 39 de hoți ascunși în butoaiele de ulei. Casim a fost și el salvat și i-a promis lui Ali Baba că nu va mai fi niciodată lacom. Frații erau de acum bogați și au trăit o viață îndestulată până la adânci bătrâneți. Aceasta a fost povestea lui Ali Baba și ai celor 40 de hoți. Morala fiind ca voi copii să nu fiți niciodată lacomi și invidioși. Să vă doriți mereu, atât timp cât veți fi copii, dar și atunci când veți fi adulți, doar ceea ce puteți face voi înșivă. Indiferent ce vă doriți, indiferent ce vedeți în prejurul vostru, încercați din răsputeri să faceți voi tot ce vă stă în putință ca să vă atingeți țelul. Invidia și răutatea este de fapt neputința omului de a face ceea ce își dorește în viață. Povestea scurtată v-am citit-o din ediția celor de la Unicart, care este o editură foarte accesibilă, atât copiilor de grădiniță, cât și celor din clasele primare, care nu doar vă dă posibilitatea de a citi povestea, ci și de a colora, imaginile fiind identice cu cele prezentate în acest video. Până data viitoare, la o altă lectură, vă spun să fiți sănătoși și iubiți. Pa!